Bagă, bă, și în gură, bă! Gata! Doamna face poze la natură. Că știi ce ne-a spus? Că n-avem Și Bogdana peisaje filmează. frumoase. Luăm peste tricou, cam așa. Peste tricou, dar să nu fie de altă culoare decât alb, că se vede. Continuare sau facem o pauză? Face o pauză. Este. Vai de viața mea, de nu Atunci zic acum într-o în dușmănie. pădure cu ea. E bine? Într-o dușmănie acum de asta, de nu se mai poate. Nu, că nu ne o dăm ca pe vremurile moderne. Stai, mă, să-i fac cumva să... Uite așa, mă, ține mama și... Mă spălai de dimineață, mă spălai pe ochi, pe față, să dea dracu. Să păstră... Asta nu era scrisă! Bă, să n-agățească mășile, bă! Cine nu sare, cine nu sare, ore cu steaua, ore prost. Ochii ca mura! Ia spune, Anita, tu pe cine iubești? Pe Ali Păcui? Nu. Pe Ali Chirpici? Care? Ionica, cel mare? Nu. Spune atunci, pe cine iubești tu? Pe Mihai Aleni, pe Basilea lui Cucu, pe Ionela lui Pătrunjel, nepotul lui... Nepotul lui Becali. Ionica lui Renica. Hai. Hai, vină cu asta. Ne spui tot. Haide, Viorică, hai. Pe cine iubești noaptea la Porți Spândești? Cine urmează? Anita! Hai, da, mă, așa, ce dracu că mă fac. Hai, repede, Anita. Anita, Păi de ce l-a rugat? Bă, să le rupe creanca. Ușor, mă. La revedere. Gata. Nu o să fie anul. Dragobete, unde ești? După fete căzănești. Dar să le ziceți și la bisit. Dragobete, dragobete, ca tufanul. Mă, nu o să fie anul. Dragobete, unde ești? După fete căzănești. Hai, hai. Păi știi să ne... O păpărem în jos? Da, dar nu repede, ca să aveți timp să ajungeți. Da, hai. Hai, echipe. Bă, nu, e bine. Dragobete, tufanul. Mă, să fie anul. Hai înapoi, hai înapoi. Dragobete, unde ești? După fete căzănești. Hai înapoi. Hai înapoi. Stea, stelișoara mea, toate stelele să stea, numai tu, steaua mea, să nu stai, să umbli prin sat, fără sfat, de nimeni de vorbă întrebat. Și de... Stea, stelișoara mea, toate stelele să stea, numai tu, steaua mea, să nu stai, să umbli din sat în sat, până-i da de scrisul meu ursat, să te faci năpârcă cu ciocul de fier, cu aripi de oțel, până-i da de scrisul. Stea, stelișoara mea, toate stelele să stea, numai tu, steaua mea, să nu stai, să umbli din sat în sat, până-i da de scrisul meu ursat, să te faci năpârcă cu ciocul de fier, cu aripi de oțel, și de-l vei găsi la masă, cu ciocul să-l ciocănești, cu aripile să-l plesnești, să vină prin sat fără sfat, de nimeni de vorbă întrebat. Și ia veniți de mă vedeți, unde scântec să vă spun să fie într-un ceas bun. Să vă iubiți și mai mult și să vă ocrotiți.
De aici voi beți, tu, fată bălăioară cu surâs de primăvară, și tu, fecior călător. Ia de mâncă astă pâine, ia de mâncă astă mică de pâine bucățică, să vă las cu Domnul. E bine că mai Să mult. vă... Helioară, bălăioară, în astăzi de sărbătoare, vino mai aproape și spune câteva șoapte. În astă zi de sărbătoare îi veni mai aproape și a să spun câteva șapte de ți-or plăcea și vom merge mai departe. Voi doi iubăreți, ia veniți de mă vedeți, unde scântec să vă spun să fie într-un ceas bun. Și să vă ocrotiți, să vă iubiți și mai mult. De aici voi beți, tu, fată bălăioară cu surâs de primăvară, și tu, fecior călător. Ia de mâncă astă pâine, astă mică de pâine bucățică. Mega! Că n-are rimă cu bucățică! Ia de mâncă. Eu cred că mai bine treci cu ăla. De ce? Ca să se uite, da, în spatele doamnei Adriana, ca să se uite încoace. Păi da. Păi și să cu fața la ăia. Trecu, nu, e bine Da, acolo. e bine așa, că după aia mai știi Noi nimic. stăm să întoarcă capul mereu. Păi trebuie să se fâție și ea, că prea e... Haideți, și liniște acolo. Helioară, bălăioară, în astăzi de sărbătoare, vino mai aproape și spune câteva șoapte. În astă zi de sărbătoare îi veni mai aproape și a să spun câteva șapte de ți-or plăcea și vom merge mai departe. Voi doi iubăreți, ia veniți de mă vedeți, unde scântec să vă spun să fie într-un ceas bun. Să vă iubiți și mai mult și să vă ocrotiți. De aici voi beți, tu, fată bălăioară, cu surâs de primăvară, și tu, fecior călător. Ia de mâncă astă mică de pâine bucățică.